Bună ziua, dragilor, și bun găsit la întâlnirea cu proful online. Începem treaba. Așadar, Stefania. Tema pentru acasă, clasa a șasea, a rămas de data trecută. Hai să și recapitulare, nu? Da. Recapitulare. Pentru teza. Să începem. Te rog. Adică cel mai mic divizor comun, în paranteză, al lui 2 ori n plus 1, 3 ori n plus 2, egal cu 1. Deci, să arătăm că cel mai mare divizor comun al numelor 2 n plus 1 și 3 n plus 2, 3 n plus 2 este 1. Este 1. Cum interpretăm acest lucru? Există perechi de numere care sunt prime între ele. Da. Ce înseamnă prime între ele? Că nu au niciun divizor comun. Da. Unul are 6 și 5. Sunt numere prime între ele. Deci și 6 are divizor, da, dar nu are nimic comun cu 5-ul. Da. Singurul divizor este 1 comun. De ce? Cel mai mare divizor comun al lor este 1. De ce să spunem așa? Mai cum sunt dai perechi de numere care sunt prime între ele? 34. Toate numele consecutive, toate numele consecutive sunt prime între ele. Dar avem, dacă unul este prim, dacă unul din ele este prim, e, cu toate numele care l-a socotit, neapărat, totdeauna vor fi prime între ele. Deci, nu are 29, care număr prim, el este prim cu orice alt fel de număr, cu excepția unui multiplu de al 29. Dacă vorbesc de 58, între 29 și 58, nu mai sunt prime între ele. Da. Deci, dacă mă gândesc să pun 58 sau triplul 29 sau altceva, atunci nu mai sunt prime între ele. Dar dacă lângă un număr prim, un altceva, orice alt număr, pe excepția unui multiplu acestuia, vom avea de a face cu numere prime între ele. Deci, găsim astfel de numere, perechi de numere foarte multe, prime între ele. 3. Da? 3, 37, 49, 15, da, orice alt număr, 3 ori, da? Da? Sunt prime între ele. Aici autorul spune așa, că indiferent ce noi să punem noi aici, totdeauna să fie prime între ele. Hai să spunem că nu e egal cu 1, să vedem ce ne iese. Da. Pentru nu e egal cu 1. Pentru nu e egal cu 1, atunci 2 ori 1 plus 1. 2 ori 1 plus 1. 3. Da. Și 3 ori 1 plus 2, 5. Deci 3 și 5. Iată să vedem că 3 și 5 care sunt prime între ele. Da. Așa să vedem ce înseamnă să prime între ele. Punem alt număr natural. N egal cu 2. Ia să vedem. N egal cu 2. Atunci, 2 ori 2 plus 1, 2, da, 5, și 3 ori 2 plus 2, 6, 8. Da, 5, deci, și 8. 5 și 8. 5 și 8. 8 are divizori. Da, deci dar are pe 2, 4. Da, 2 și 4. Dar 5 nu are. Sigur, dar deci au nimic comun. Asta înseamnă că sunt prime între ele, da? Cel mai mare de tot comun e 1. Că 1 are și 5, 1 are și 8. Da. De aceea spunem așa. Ei, autorul aici ne spune să vedem noi dacă înlocuim. Deci, dacă încercăm să înlocuim orice el, indiferent de el, cum ne-am dat 1 și 2, deci și pe el, adevărat. Da. Dar nu ne putem mulțumi cu ideea asta, că nu am făcut o treabă bună, dacă pentru 1 și 2. De ce? Pentru că autorul spune așa, indiferent ce el pui acolo. Da. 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 Ei, de regulă aici se încearcă metoda de duce în absurd. Presupunem că n-ar fi 1, ci ar fi un D. Deci demonstrația începe așa. Demonstrația. Presupunem că 2
2 ien plus 1 și respectiv 3 ien plus 2, nu ar fi prime între ele, adică ar accepta un interes diferit de 1, ar accepta un divizor altul decât 1, 2, 3, 7 și așa mai departe. Dar dacă ăsta e divizorul amândurora, în fiecare între scrie de ori ceva. Ce înseamnă divizor? Că se face împărțire exact. Da. Da? Asta trebuie să înțelegem. Deci, de aici rezultă că 3 în plus 1 egal cu D ori în C1, ori în cât, D ori în cât. Și tot atât de bine, 3 în plus 1, 2 în plus 1, nu în primul rând, 2 în plus 1 egal cu D ori în C1. Și 3 în plus 2 egal cu D ori C2. Deci, din clipa în care am reușit să îndrăznesc eu să spun că n-ar fi unul, ce ar fi în altă, păi bine, bine, atunci cu D-ul acela, 2 în plus 1 scrie D orice 1 și a 3 în plus 2 scrie D orice 2. Acum, eu am să fac niște lucruri care să semne să scap de mine. Îmi înțeles pe prima cu 3. Și pe a doua cu 2. Și pe a doua cu 2, ca să am același coeficient la n. Da. Atunci înseamnă că 6 ori plus 1. Plus? Plus 3. Așa. Așa ori plus 3 egal cu? Egal cu D ori C1 și mai punem ori 3. Da. Și ori 3 de mulțime ambele. Ambele membre cu 3. Da. Da. Ori 3. Apoi. 6 ori 1 plus 5. De ce 5? Păi e... A, 2. 4. 4, da. Da. Egal, egal cu D ori C2 ori 2. Ori. Și acum nu rămâne decât să le scap din ăsta de jos, să le scap până de sus. Sau altfel pus. Aș putea să fac pe 6 în care fiind DC1 păr 3 minus 3 și ceva cu 4 DC2 ori 2 minus 4. Dar ca să meargă mai repede, din asta de jos, credem pe aia de sus. Da. Și atunci... 6 în scăzut 6 în fac 0. 4 în scăzut 3. 1. Și 1 egal cu ăsta de jos minus cel de sus. D ori C2 ori 2, 2, 2, 2 plus, minus, mă rog, minus, minus, care să scădem. D ori C1 ori 3. Ori 3. Echivalent cu. Echivalent dacă o putem să scoatem pe cine în factor comun? Pe D. Și scrii divers. D pe lângă. D pe lângă. C2 minus. Ori 2. C2 ori 2. Ori 2 minus. Minus C1 ori 3. Așa, egal cu 1. Cu 1 este, nu? Da. Adică la mulțire a două numere, cât ori cât se facă 1? 1 ori 1. 1 ori 1. Nu? La mulțire a două numere naturale, se facă 1, nu se poate decât. Deci de aici rezultă că D egal cu 1 și C2 ori 2 minus C1 ori 3 egal cu cine? Cu? Cu 1. Cu 1. Dar iată pe ce am pus eu. Am pus, am găsit D cu 1. Adică am zis că un D diferit de 1 și îmi spune tot acolo, tot la D egal cu 1. Da. Deci să nu mai îndrăznesc eu să cred că e altul în afară de 1. Asta înseamnă că numele aceste două sunt prime între ele. Deci de aici rezultă. Adică 2 în plus 1, 3 în plus 2, sunt prime între ele. Cele două numere sunt prime între ele. Ei, iată, asta e povestea. Cât privește partea asta a două numere prime între ele. Demonstrația riguroasă. Deci, așa pe modele, noi aici ce i-a putut autor observa? Dacă știm ce înseamnă numere prime între ele, da. Să dăm exemple.
Da, de exemplu, acelea nu făcea decât să înțelegem bine noi. Problema nu era dezbată indiferent ce ne înlocuim. Că acolo ți-a zis indiferent ce ne înlocuim. Da. Orice valoare am înlocuit. Păi aveam de înlocuit o infinitate. Câte numere naturale ce sunt? O infinitate. Și când nu puteam termina de și niciodată. De aceea trebuia găsit o demonstrație riguroasă. Ce forma este asta? Presupunem că ar fi un altul, în afară de unul. Unde? Da. Dar acel înseamnă că fiecare din el, fiecare din el îl încorporează. Adică și primul și al doilea sunt de oriceva. Le-am scris noi, un fel de termen am înțeles, dar despre este zero. La divinitate, da? Așa. Și când l-am adus și la casa mea aceeași, de aici am făcut manevra asta să fie aceeași. Ca să scăpăm de nân. Scăpăm de nân, asta a fost smecheria. Și am scăpat de nân și când am scăzut, 4 scăzut, 3 face 1. Aici e poate. Da. Deci autorii au grijă de azi să se întâmple chestia asta. Și în clipa aceea totul este perfect făcut și nu ca pe discuții, exercițiul a mers bine, foarte bine chiar. Dacă mai, tot dacă nu mai duc și eu câte ceva, că mă interesează aici și multiplu și divizor și toate chestiile astea, da? Da. Uite. La un moment dat mi-am făcut niște greșiții care sunau așa. Să se găsească cel mai mic număr natural N. N. Cel mai mic număr natural. Da? N. Calitatea asta ar fi cel mai mic număr natural. Știm că N împărțit la 16 ne dă restul. Deci restul, dacă îmi la 16, trebuie să mă gândesc la un rest mai mic decât 16, nu? Da. Ne dă restul, hai să spunem 15, nu, 15, 14. Deci, nu e același împărțit la 24, îmi dă restul 22. Și nu e același împărțit la 32, 38, hai să zic așa, 38, îmi dă restul 36. Cine este cel mai mic număr care are calitatea asta? Că împărțit pe rând la 16, 24, 38, se întâmplă să dea de fiecare dată resturile așa cum le vedem. Te rog. Așa. O să scriem teorema împărțirii cu rest. Adică? Adică, N egal cu 16 ori C1 plus 14. Plus 14. N egal cu 24 ori C2 plus 2 mișcări. Așa. N egal cu 38 ori C3 plus 37. Așa. Acum, vrem să, de exemplu, să adunăm ca să scăpăm de 16, de 24 de... Așa, cum? Adică adunăm cu 2 la prima. Așa. Ca să fie 16. Așa, la 14 duci pe 2 ca să facă 16 și se poți face data viitoare. Da, așa, da. Asta e obiectivul, da? Da. Adică dincolo tot cu 2. Asta este. Și tot cu 2. Tot cu 2. Că dacă ar fi numele diferite, ar însemna deci, că exercițiul e greșit. E greșit, dar nu am putea face problema, da? Da. Deci autorul când compune exercițiul are grijă ca între rest și între rest și împărțitor să lasă aceeași. Da. Adică cum ne-am fost trezite, așa. Doi sau trei să îți propun el. Da. Eu aveam legătatea la 16 să mă duc înapoi cât vroiam eu, da? Dar aceeași lucru trebuia să fac peste tot, că atunci când ajungi, când ajungi, să fie aceeași numărată, da? Da. Și atunci ce devine? Și atunci devine N egal cu 16. N? N egal cu 16. N adunăm 2 peste tot. A. N plus 2. Atenție! N plus 2. Vizem mult. Egal cu 16. Plus? 1.
C2 plus 24. Așa. N plus 2 egal cu 38, ori C3 plus 38. Acum, N plus 2, dar da. Factor comun. Așa. N plus 2 egal cu 16, ori C1 plus 1. Așa. N plus 2 egal cu 24, ori C2 plus 1. N plus 2 egal cu 38, ori C3 plus 1. Acum, înseamnă că N se divide și la 16, exact. Și la 24 și la 38. Și trebuie să aflăm cel mai mic multiplu comun. Asta, ca să te divide la toate acestea. Da. Gândând la toate acestea. Da, da. Deci, trebuie să aflăm cel mai mic multiplu comun. Că noi avem o nevoie, deci, de observație foarte clar, la 16, 24 și 38. Și atunci, avem numele 16, pe care vezi. Cu 2 ori 8. Sau 2 la câte dată? 2 la 3, a 4. 2 la 4. 24 egal cu 3 ori 8, adică 2 la 3 ori 3. Da. Și 38, îl descompunem. Da, e vezi. Da. Merge prin 2, 1, 18, 9, 19. 18 de 2, 9, 3, 3 și 1. Deci, 2 la 2 ori 3 la 2. 2 la 2 ori 3 la 2. Ia vezi tu. Cât face 2 la 2? 4. 4. Ori 9, 3, 6. Nu-i 38. E o greșeală. Deci, merge de 2 ori. 2, vă da. Și? Da, 1. Și 18? A. Și 18 merge de 2 ori. Atenție! Deci cum ai descompus în urmă? Deci 38 merge prin 2. Bun, 2. O dată. O dată. 2 ori 8 de 4. A, de 4 ori. Atenție! Eu am pus direct 18. Dar de ce? Stai o secundă. Deci 2 în 3 merge odată, da? Da. Restul a rămas 1. Da. Și acum 2 în 8 de 4 ori, 14. Hai să vedeți ce se întâmplă, nu suntem atenți. Deci 2 în 3 vă da. Rămâne 2 în 2 și rămâne 1 aici. Da. Și cu 8. 18. Da. 2 în 18? De 9 ori. De 9 ori. Da, și acum merge de 2 ori. Păi 19, mai merge vreodată? Mai merge prin 2? Nu. A, e număr 3. Deci nu mai merge. S-a oprit aici. Deci 19 este... Dă 19, 38, când am fost 2, 19. Unde ai trecut la greșeala? Ce se întâmplă? Hai să vedem încă o dată. Mai vezi încă o dată. Deci 38 prin 2, da? Da. 2 în 3 o dată, rămâne restul 1, coborăm pe 18, 2 în 18 de 9 ori. Eu am pus 18, adică n-am mai gândit 2 în 18. 2, dar 2 în 5. Hai să vedem. Eu vreau să eliminăm greșeala. Mă interesează aici. Nu știu, am pus direct 8. Aici, în loc de 19, ai pus 18? Da. Ai coborât pe 8-ul acela lângă 1? Da. Păi, la, noi trebuie să ținem cont. Da, trebuie. Da, de restul care a rămas, după ce 2 s-a cuprins în 3 odată, rămâne restul 1 și lângă, când facem împărțirea. Tehnica trebuie asta, înțeleasă, 38 împărțit la 2, înseamnă așa. 2 în 3 merge o dată, 2 în 18 de 9 ori. Da. Da? Când facem împărțirea, pur și simplu la 2. Ei,
Nu am, sau cum, la învățire era așa, hai să vedem că la învățire am două numere, iată să la doi, deci în doi, în trei merge odată, aici e cum e rezultată parte, da? Da. Doi, în trei merge odată, unor, doi, doi, rămâne deci tu, dar asta face la descompunere mentală. Deci a rămas unul, unul nu mai scriem aici, de data asta, unul ăsta, e câtul împărțirii. Da. Și unul care a rămas rest, lângă el pune pe 8. Deci 2 ori 3, 2 ori 1, 2, a rămas 1 și 8, 18. Și 2 în 18 merge din 9 ori. Da? Dar nu mai avem desfășurarea asta. Și pur și simplu noi vedem deodată aici câtul împărțirii. De desupunem câtul împărțirii la descompunere. Că împărțirea asta se face cu numere mici. 2, 3, 5. Deci nu ai emoții și de aceea trebuie să, să ai siguranță. Deci, iată că acum aflăm cel mai mic multiplu comun. Cel mai mic multiplu comun este egal cu... Este egal cu 2 la 4. Da, 2 la 4. Ori 3 ori 19. 2 la 4, ori 3, din 19. Deci luăm pe de cei comuni, cei cu puterea cea mai mare și pe urmă pune pe toți ceilalți de comun. Și face 16 ori 3, 1, 2, 7, 3, 1, 3, 1, 5, 57. 16 ori 57. 3, 1, 2, 7, 3, 1, 7, 3, 1, 7, 4, 4. Da? Mulțim acolo și vedem N-ul este egal cu... Mai probleme? Iată, vă rog, te rog. Cât s-a dat? 912. 912, să-și fac și eu, 642, 645, 30, 4, 34, 1, 7, 7, 1, 5, 5, 2, 7, 4, 11, 4, 5, 9, 912, da? Perfect. Deci iată că am aflat că N plus 2, deci aici rezultă că N plus 2, N plus 2 este egal cu 912. De unde rezultă că N va fi egal cu? 912 minus 2, adică N egal cu 910. 910. Deci N plus 2 egal cu 910 și iată că am aflat clipa asta și pe N cel mai mic număr natural care are aceste proprietăți. Așa. Dar ca să mai fac și mulțim, nu așa? Da. Ați făcut mulțim, da. Da, mai este un tip de problemă care nu l-a găsit în catalog. Cred că e, dar nu l-a găsit. Da. În care, dau un exemplu, nu știu dacă e corect. 3 plus N plus 1 divide pe 2N plus 1. Așa. Acestea le găsim formulate și sub formă de fracții. Deci, sub formă de mulțimi. Iată, așa. Deci, poți să spunem așa. Se dă mulțimea mare, a mare, ca cu toți acei, toate acele valori numele naturale, pentru care 3, este și 8, supra 2N plus 1 este număr natural. Deci găsim așa formulare. Deci găsim toate cele valori în pentru care 8 supra 2N plus 1 e număr natural. Ah, dar știu. 2N plus 1 trebuie să aparțină divizorilor lui 8. Sigur că da, ca să împărțirea se facă exact, numai 2 în plus 1 să fie divizorul lor. Deci el practic e format așa. 2 în plus 1, da, 2 în plus 1, să-l divide, bar, să-l divide pe 8, să fie un divizor al lui 8.
Da, și dacă e 2 ore în plus 1, o să divide pe... Facem etapa următoare. Dacă cam dată, ne-am intim așa. Da. Când ar fi aici o constantă, da? Da. Deci poți găsi așa, 2 în plus 1, se divide pe 8, ori sub formă de mulțime, da? Da. Și acum să facem pe asta. Deci asta e echivalentul cu propoziția de acolo. Da. Deci propoziția 8, supra 2 în plus 1 în număr natural, e ca și m-aș pune asta. Ce ar însemna? Că 2 în plus 1 trebuie să fie un element, așa în mulțimea divizorilor lui 8. Și așa și deasupra. Ia să-i vedem. Care se divide? 1, 8, 2 și 4. Și luăm pe rând. 2 în plus 1 egal cu? 2 în plus 1 egal cu 2 ori n egal cu 2 cu 0. Sigur trebuie să fie 0 sau 1. Scădem de 1 în ambimente. Și vin 2 n egal cu 0. Ai zis 2 n egal cu 2, aici până de 0. Vreau să fie categorică. O să te ceri cu mine, te întreb în ședință. Păi da, dar de ce zero? Adică de ce zero? Poate fi, poate fi. Păi da, din regalitatea asta, numai dacă 2 e în 0, 1 egal cu 1. Da. Da. Altfel spus, cădem de 1 partea asta, nu? Da. Și vin 2 egal cu 0 și atunci el nu cât este? N egal cu 2 împărțit la 0, N egal cu 1. N egal cu? Cu 0. 0 împărțit la 2, nu 2 împărțit la 0. Că 0 împărțit la ceva are rost, dar 2 împărțit la 0 nu se poate. Deci totdeauna când zic 2 e egal cu 4, cu cine este el de aici? 2 e egal cu 4. E egal cu 4 împărțit la 2, N egal cu 0. Deci 4 dreapta pe stânga. Da. Da? Deci 0 împărțit la 2. Deci egal cu 0, da? Iar unul din partea toată e egal cu 4 părți la 2, egal cu 2. Ei, n egal cu 0 este o valoare pe care am găsit-o noi, da? N egal cu 0. Și acum, mergem mai departe, mai avem varia. 2 în plus 1 egal cu cine? 8. 8. 2 ori n egal cu 7. Da. Egal cu 7 părți la 2. N egal cu 3. Dar nu e numai natural, ci nu e gata. 7 pe 2 nu se împarte exact. Nu intră altă variantă. 2 plus 1 egal cu? 2 m plus 1 egal cu 2. Da. 2 ori m egal cu 1. Așa. M egal cu 1 împărțit la 2. R egal cu nu aparține. Păi hotărâte, nu aparține cu 1 împărțit la 2 este fracție, nu e cu 10 mare, e numai fracționată. Deci, unul, ne egal cu 1 pe 2. Nu este număr natural. Și venim 2 în plus 1 egal cu 4. Hai să vedem și asta. 1 egal cu 4, 2 ori n egal cu 3. N egal cu 3 împărțit la 2 și nu împărțit la 2. Nu, număr natural. În concluzie, 2 ori n egal cu 0. Deci, răspunsul aici este mulțimea formată dintr-un singur element. Da, 0. Hai să-ți dau pe între egal cu mulțimea tuturor acelor în natural, pentru care, să spunem, 7 supra 2n sau 3n minus 2, 3n minus 2, aparține lui n. Păi, la fel, 3n minus 2 trebuie să aparțină divizorului. 3n minus 2 trebuie să aparțină divizorului, mulțimii divizorilor lui 7. Divizorul 7 care sunt? Care sunt 1 și 7. Așa, și de aici încolo, ce de aici încolo, 3 ori n minus 1 egal cu 1. 3 ori... 3 ori n minus 2. Da, egal cu 1. Egal cu 1. 3 n egal cu 3. Da. N egal cu 3 împărțit la 3, N egal cu 1. N egal cu 1. Apoi, 3N minus 2 egal cu 1. 3N minus 2 egal cu 7. Da. 3N egal cu 9. N egal cu 9 împărțit la 3. N
Așa că vei da cu mulțimea formată din elementele care sunt acestea, 1 și 3. 1 și 3. Hai să facem reuniunea, intersecția, diferența. Deci are un suflet. Din alt punct. Puderea la 1, pe metru și la mulțime. A reunit cu B, egal cu mulțimea formată din elementele? 1, O, nu, aici ne uităm. Așa, da, 0, da, asta nu există, 0, 1, 3. Asta aici e futurul. Da, 0, 1, 3. 0, 1, 3. Iar mai intersectat cu B. Ce e în A și în B? A intersectat, e intersecția partea comună, ci și corul și corul, asta înseamnă. A, mulțime vidă. Mulțime vidă. Elementele comune, da? Deci mulțimea vidă, A a reunit cu B, A reunit cu B, a făcut A minus B, acum a fost bine, A minus B, scăzere. A minus B, acum ce e în A și nu e în B? B, da, tot ce e în A și nu e în B. 0. 0, dar nu înțeleg la pământ, e în 0. Și B minus A? B minus A e ce e în B și nu e în A, adică 1 și 3. 1 și 3. În concluzie, am aflat în felul ăsta mulțimea și pe ei, am făcut și operații cu ele, deci suntem... Ce a ascuns aici? Ce a ascuns problema asta? Ideea că fracția devine naturală sau că acest 2 în sumă este divizor al lui 8. Da. Și acum problema este aceea în care se întâmplă să fie în loc de 8, chiar o expresie în N. Da. Uite, dacă luăm așa, A mare, dau cu mulțimea tuturor acelor N numere naturale, pentru care, dar acest subiect, această chestiune este de o dificultate mai mare și eu aș da doar pentru copii, ca să iar măta 9 sau 10, deci așa. Da, și... da, eu zic că ne dă doar de asta, au zis că e prea ușor. Care forma asta? Da, da. Uite, hai să ți-l gândim și să facem și așa. Deci, pentru care 3n plus 5 supra 2n minus 1 este număr natural. Da? Deci, găsim mai pe toate valorile n pe care dacă ne înlocuim aici, când ne înlocuim, face fracția asta perfectă, adică îți păsea să face exact. Și acum... Acum înseamnă că 2R minus 1 îl divide pe 3R plus 5. Deci, spunem așa, 3R, hai să începem discuția, 3R plus 5 supra 2R minus 1, da, este număr natural, după ce din dar și mai dacă, ăsta de jos devine un divizor al celui de sus, cum s-a întâmplat tot timpul, nu? Da. Dacă și mai dacă, 2N minus 1 se divide pe 3N plus 5. Așa, și el a spus că dacă ar trebui să scăpăm de 3N plus 5 și o să scriem 2 ori N minus 1, divide pe 2 ori n minus 1, le scădem între ele. Da, dar aici trebuie să punem noi la punct o teorie care am mai discutat-o noi, dar ne luăm acum. Uite, e adevărat că 3 îl divide pe 6? Da. Atunci, să știi că 3 îl divide pe orice multiplu de 6. Adică și 2 ori 6 și 3 și 4. Deci divide pe 6 ori 2. Sau 3 divide pe 6 ori 3. Sau 3 divide și pe 6 ori 4. Da. Și de fapt, 3 divide pe 6 mulțit cu un cap. Da? Da. Deci dacă divide pe acesta, divide pe toți multiplii lui 6. Da. Da. Acum, din faptul că 3N minus 1 divide pe ăsta, 3N minus 1 va divide pe toți multiplii acestuia. Închipuiți că aici locul ăsta este 6. Da. Da. Și atunci 2N minus 1 divide și pe 3N plus 5 ori? Ca. Ori un cap.
Da? Indiferent ce cap. Da. Deci de aici discuția este liberă. Că 2m minus 1 divide și pe multiplul acestuia. Pe 3m plus 5 ori 1 cap. Da. Ideal că parte 2m minus 1 îl divide prin el însuși. Așa cum ați spune, 2 îl divide pe 2. Da. Dar 2 îl divide și pe multiplul 2 ăsta. 2 ori 3, 2 ori 4, 2 ori 5, da. Ca și mai înainte, lucrează rețeta. Da. Dacă îl divide pe ăsta, divide pe toți multiplii acestea. Deci de aici eu spun că 2 e minus 1. 2 e minus 1 divide și pe 2 e minus 1 ori 2 e minus 1, cum este acum, ori pe, nu același ca. Multiplia de alt număr de ori, nu. Dacă aici e multiplic de 3 ori, nu se obligă așa de aici, tot de 3 ori. Da. Sunt de 5 ori. De ce se obligă așa să fie același ca? Nu, nu sunt de acord. Acum, dacă îți mai dau o șmecherie, dacă 3 ori divide pe 6, da. 3 ori divide pe 9, 1 ori, da. 3 divide și diferența între 9 și 6. Și 6. Deci, uite, 3 divide pe 6, da? Da. 3 divide și pe 15 axe. Da. Să știi de aici, de aici puteți trage concluzia, 3 divide și scăderea. De asta de sus scăzut asta sau ăsta scăzut asta? 15 minus 6. 3 divide 15 minus 6. E adevărat. 3 divide pe 15 minus 6, care face de 9. Deci 3 divide pe 9. Deci din clipa în care ajută etapa asta, 2 minus 1 divide scăderea. Din ăsta de sus, scăzut pe ăsta de jos. Ori de jos scăzut sus, are importanță. Păi da, dar acolo e plus 5 minus 1. Că nu mă interesează. Eu îți văd ca un număr. 6, și nu mă frământ de ce e acolo. Eu îl văd pe ăsta 6 și pe ăsta îl văd 15, vezi? Și atunci eu... chestia asta de 3 divide pe ăsta. 3 divide și pe ăsta. 3 divide pe scăderea lui. Da? Hai să zicem. Deci de aici rezultă că 3 divide pe... 3 divid, nu 3, cine la locul lui 3 la mână, cine e locul lui 3? 2 ori 2 minus 1 divide pe cine? Pe 3 m plus 5 ori k scăzut 2 m minus 1 2 m minus 1 ori p. Deci 2e minus 1 divide pe 3e plus 5 ori k, minus 2e minus 1 ori p. Dar indiferent de câte ori multiplicăm aici, de 3 ori, de 7 ori, de 9 ori, deci indiferent, forța ar fi k și p numere naturale. Deci indiferent de ce k și p pun eu aici, totdeauna se face declivitatea asta. Deci, indiferent de ce k și p pun aici. Și acum, dacă indiferent de ce k și p pun eu aici, iau eu niște un k particular și un p particular. Deci, alegem k și virgulă p particular. Adică, așa, niște valori care convin mie. Și alege tu ce capa și ce B alegi, încât să scap ieri acolo. Asta e momentul foarte puternic al emisiunii. Alegem pe K și pe P, încât să scăpăm de ieri. Ce K să iei și ce B să iei la valori? 2 și 3.
2 și 3. Adică calul să fie 2, ca să fac pe 3, ca să fac 6 și K egal cu 2 și P egal cu 3. Și atunci 2N minus 1, 2N minus 1, divide pe... Divide pe, scriu direct, sau... Da, pe... Da, 6N plus 7. De ce 7? Păi nu e 2. Dar ai mulțit cu 2? Păi... Dacă ai pus 2 aici, ori 2, dacă vrei, dar hai să o luăm mai ușor atunci. Deci vine 3N plus... 5. Totul de mulțit cu? Cu 2. Da. Minus, paranteză, 2N, 2N minus 1 mulțit cu? 3. Cu 3. Și atunci, deci rezultă că 2N minus 1, 2N minus 1, divide pe? Pe 6N. De 6N plus? Plus. 10? Da. Eu credeam că trebuie să adun pe 2. Dar e mulțit tu. Da, înțeleg. Da, tu ai spus asta. E mulțit acolo. Da. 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 Se mulțește toată paranteza, nu? Da. E distributivitatea a mulțirii față de parante. Minus... 6N plus 3. Minus... Minus 6N deodată, ai zis. Minus 6N plus 3. Da. Da. Minus 6N... plus 3. 3. Și acum, punem 6 el, 6 el se reduc. Da? Da. Și vine 2e minus 1 divide pe? 2e minus 1 divide pe 10. Divide, da, pe? Au rămas 2, 10 și 3. Facem calcul. Păi da, da, acolo e plus 10 și minus 3. Păi nu, minusul a fost la minus la 6N, că s-a redus. Și a ieșit la 3 cu plus. 10 plus 3. Păi, acolo era 2 ori N minus 1. 2 ori N minus 1 și 2 zice așa. 2 ori 3 fac 6N, da? Da, și am fost minus 6N, da? Da, minus 3. Minus 3, da, cu minusul ăsta de față a făcut plus 3. Dacă ar fi fost plus 3 aici, da. Dacă a fost plus 3, atunci minusul ăsta rămânea în față și l-a afectat și era minus 3. Și ar fi fost 10 minus 3. Dar eu am sensizat că tu mi-ai spus deodată aici. Ai zis 3N, 2, 6N, minus 6N și mi-ai spus îndată plus, plus 3. Da, da. Da, dar ne-ai greșit. Deci ne-ai greșit pe care le veți întâlni. De aici încolo va fi aici cu plus, nu va fi cu minus, da? Au profesorul are grijă să dea astfel ieșițile, cât să fie cu plus aici. Eu n-am fost atent aici, am modificat flaca. Nu, încă nu s-a făcut semnal ce și de ce e greutatea asta, da? Și atunci le dăm cu plus aici peste tot. Și iată, nu se modifică, decât în loc de 2 minus 1 punem 2 în plus 1, da? Și în final apare că 2N plus 1, 2N plus 1 divide pe... Pe 13. Acum se modifică. Și bine, când am înmulțit, vine 3 ori 2N, cât a făcut? 6N. 6N. Și pun paranteza, 6N așa. Da. Și 3 ori 1, 3. 3. Plus 3. Da. Da? 6N plus 3, dar pus în paranteza acum, ca să fie mai... Da. Și atunci vine că 6N plus 1, de 6N plus 1, nu 6N plus 1, 2N plus 1, divide pe... 13. O secundă, facem calcul. Vine 6N plus 10, așa este? Da. 6N plus 10, minus. Dar avem descăzut toată cantitatea asta. Dacă aveți descăzut cantitatea asta, toată, înseamnă că minusul ăsta și la supra lui 3 se duce. Adică minus toată paranteza. Adică vine 6N minus 3. Minus 6N minus 3. Deci minusul ăsta
îi afectează pe toți care sunt în paranteze acolo. Da. Deci vine minus 6 yen și minus 3. Da. 6 yen acum, 6 yen. Da. Nu mai dă nimic. Și vine 10 minus 3? 7. 7. Da? Deci fii că acum modificarea asta a ajuns la 7. Dar în trecută, dacă lăsam cu minusul acela, nu prea reușeam să fie explicație cum s-a întâmplat că minusul ăsta cu minusul ăsta face plus. Casa se întâmplă. Da. Și mi-era foarte greu, pentru că nu aveai informația asta. Și de aceea am revenit asupra exercițiului. Important este tehnica de lucru, iar întotdeauna, până la nivelul casei A6, la exerciții de modelul ăsta, trebuie date cu plus aici, numele libere, da? Da. Și aici când scădem, trebuie spus așa, minusul, minus toate cantitatea aici, minus toți cei care sunt în paranteză. Păi minus toți cei care sunt în paranteză, păi minus fiecare parte. Minus 6 și minus 3. Da? Așa trebuie înțeles. Bun. Și acum, haideți să vedem că am ajuns la 2 plus 1 divide pe 7. Adică 2 plus 1 aparține divizorilor lui 7. Deci 2 plus 1 aparține mulțimii divizorilor lui 7, care sunt 1 și 7. Adică 2 plus 1 egal dată cu 1. Adică 2 egal cu 0, n egal cu 0 plus 1 la 2, n egal cu 0. Și 2 plus 1 egal cu 7, n egal cu 7 la 2, n egal cu 3. Așa încât mulțimea A mare, aceea care s-a cerut în exercițiul ăsta, da, e formată doar din elementele 0 și 3. 0 și 3. Ce înseamnă asta? Că, indiferent ce mod natural înlocuie noi aici, în afară de 0 și 3, nu mai se trebuie niciodată să dea numărul natural, ci de fracții. Da. Uite, dacă mă bem din el în 1, 3 ori 1, 3 și 5, 5, 8, 2 și 1, 3, 8 pe 3, ce este 8 pe 3? Este 8 pe 3 este o fracție. Da. Nu mai este număr natural. Deci orice, dacă nu vezi cu 0, fie bine. Dacă nu vezi cu 0, 0, 3 ori 0, 0 plus 5, 0, 1, 5 pe 1. 5 pe 1 care număr. Deci îți dai seama câte șmecherii că ai găsit doar pe ce așa ce și găsiți pe cele numere naturale pe care dacă nu înlocuiți, să devină, să nu mai fie fracții, să vină număr natural. Adică să facă pățile exact. Da. Și cum se judecă aici? Păi fracția devine număr natural dacă jos e divizor așa de sus. Adică dacă jos, dacă 2 în plus 1 divide pe cel de sus. Da? 2 în plus 1 divide pe 3 în plus 5. Da, dar dacă 2 în plus 1 divide pe 3 în plus 5, divide și pe oricare multiplu al său. Divide și pe 3N plus 5 ori K. Bun. Dar 2N plus 1 divide pe 2N plus 1. Îl divide pe însuși. Da. Dar 2N plus 1 îl divide pe ăsta multiplicat de un anumit ordine de ori. De multiplicat de pe ori. Nu tot ca. Dar atunci vine scăderea lor. Și de 2N plus 1 divide scăderea lor înseamnă divide pe 3N plus 5 ori K și minus 2 plus 1 ori P. Indiferent ce K și P pune. Dacă indiferent ce K și P, mi-aleg eu acum. Mi-aleg un K și un P convenabile cât să scap de N. K-ul pun coeficientul din partea asta 2, P-ul pun coeficientul din partea asta 3. Și atunci 2 plus 1 devine 3 plus 5 ori 2, 2 plus 1 ori 3. Și 2 plus 1 devine 6N plus 10 minus 6N plus 3. Și iată că 2 plus 1 divide 10 minus 3, 7. Da? 2 plus 1 divide pe 7, 7 înseamnă ce? 2 ori plus 1 trebuie să aparține divizorilor lui 7. Păi, cu 1 și? 7. 1 și 7. Și cu asta se cheie discuția rapid, nu? Da. Ei, am reușit în felul ăsta să
punem modelul ăsta la punct. La asta te referi tu, dacă vezi că am pregătit în inconstantă acolo. Da. Și când nu mai este o constantă, dar dacă nu știi aceea când e o constantă, nu poți să faci. Pentru că în ultimul instant se duce la o constantă. Da. Ai plus 1, da. Când e o constantă. Doi, sigur că da. Deci de aceea trebuie mers în două etape. Îl facem pe acela, îl înțelegi și domnul ne duce mai departe. Așa. Mai e un alt model de ieșiță care nu ți-e plac, așa ca tehnică de lucru. La general nu. Nu gândești că ar mai trebui să lucrăm un pic cu numere fracționale, decimale, periodice? Da, nu. Nu vedea? Nu, pentru că noi n-am făcut recapitularele astea și am zis că facem după tezi de recapitulare. Da, bine. Așa, dacă spui tu și merg și zic și eu. Facem așa cum spui. Așa. O zis că ne dă exerciții cu puteri. Așa. Și mai pregăti ceva să vedem? Nu am carte. Ca o variantă, am mai avut noi să da, se divine la... Am variantă. Deci, de luat primare cu putere. Păi, atunci ai să gândim noi. Atunci ce crezi că vrea aici autorul? E totul la a doua. Adică... Cum ai ridicat tu pe asta așa? Gata, știu. 2 la 27, totul la a doua. Vezi fiecare. La mulțimi, da. Și la mulțimi și la mulțimi. Da. La mâna de 6 câte nu scoate. Da. Deci vine 2 la 27. Totul la a doua. Da. 3 la 35, totul la 2, împărțit la... Aici scriem așa... Sau dacă găsim un divizor comun între 51 și 69... Da, ca să fie la aceeași putere. Deocamdată nu cred că... Dar ce facem dacă facem așa? Va fi totul la a treia, eventual, nu? Da. Și n-am făcut nimic.
Da. Dar lăsăm așa, după părerea mea, este mult da. Mai bine să lăsăm așa. Dați la da. Mai la 51. Minus. Pe 4 o să te înscrie ca 2 la 2. Așa. 2 la 2, tot la 17, împărțit la 2 la 23. La 33 mi-ai spus. Da, la 33 am spus. La 33 plus 35. Egal cu 1. Egal cu 3 plus 2 ori. Acum, vine 2, la, le înmulțim 27 cu 2. Așa. Și bine, 7 ori 2, 14, 41, 4 și 54. Deci 2 la 54. Ori 3 la 5 ori 2, 10, 0 și 1, 5 ori, 2 ori 3, 6 și cu 1, 7. Deci 3 la 7, 10. Împărțit la, așa, aici 2 la 51. E, are rost paranteza asta? Dacă nu s-a fi pus paranteza, înseamnă că se împarte la asta. Deci vezi, toată paranteza asta se împarte la toată paranteza asta. Așa, dar punem și noi, că rost toată paranteza de aici, se împarte la... La paranteza 2 la 51, 3 la 69, minus... 3 la 69. Da. Acum, 2 la 7 ori 2, 14, 41, 2 ori 1, 3 cu 1, 4, 44. Ia mai vezi o dată. Deci, 2 ori 7, 14, 41, 2 ori 1, 2 și 1, 3. Atenție, la 34. Împărți la tot ăsta. 2 la 54 minus 2 la 51 și 3 la 70 minus 3 la 69. Adică 2, 2 la 54 minus 51 și 3... Așa vă zice, 2 la... Așa se împart, nu? Da, da. 2 la 54. 2 la 54 minus 51 ori 3 la 70 minus 69. Da. Închidem paranteza. Da. Acum nu mai are rost, că nu mai este la împărțire. A fost împărțirea, deci nu mai este nevoie, da? Da. Minus. 2 la 34 minus 3 la... 2 la 33, 2 la 1. Deci 2 la 1. Plus 35. Plus 35. Și acum, egal cu 3 plus 2 ori. 2 la 53. Cât face 2 la 1? La 3. 2 la 3, da. Ori 3 la 3. Da. Minus 2 la 1 plus 35. Plus 35. Acum înmulțim 3 plus 2 la a 4-a. De unde faci asta? Păi acum mai are rost paranteza. Eu zic, dacă mai are rost paranteza asta, păi doi să mulțești cu tot rezultatul de aici. Da. Cum propui să facem? Așa, 3 plus 2 ori. Paranteză. Da. Aici scriem numerele. 8. 8 ori 3. Deodată. 24. 4 minus. Minus 37. De ce 37? Păi 2 plus 35. Da, e minus 2 și la 2 cu 35. Deci minus 2 plus 35. Deci facem scăderea în ordinea care apare, cum se vede. Nu? Nu se la 2 cu 35.
Deci 24 scădem de 2 și face cât? 22. Plus 35 și după... Da. Deci face cât? Egal cu... Egal cu 3 plus 2 ori 22 plus 35, 57. Da, 57. Acum 3 plus 57 ori 2, 7 ori 2, 14, 4 și 1, 2 ori 50 și cu 19, 114 plus 3, 117. Deci, în final, face 117. Da. Aici ne-a fost, iarăși, nu mi-a fost clar. Deci, de ce ai adunat pe 2 cu 35? Cum ai reușit să faci asta? Nu mi-a fost... Și ai zis minus 27, nu? Așa, 37, pardon. Da. Ai zis 24 minus 37. Adică dacă eu îți dau să faci calculul ăsta, uite așa, 5 minus 6 plus 7 minus 8 plus 9 minus 10 plus 11 minus 12 și așa mai departe. Plus 20. Tu cum faci scăderea asta? Cum continui și egală de parte cu cine? Pe 5 minus 6 dă minus 1. Păi, să zicem că nu ești la clasa 1, cum ai copil, clasa 1, fac păi așa. Facem 5 minus 6 plus 7. Uite, așa le spun lor. 5 minus 6 nu se poate, nu, după nivelul lor. Da. Atunci, lui 5 adun, lângă el adună toate forțele cu plus. Deci adun și lui 7 lângă el. 7 cu plus, are parte pozitivă. Un 9, 11, 20. Și plus cald pe toate celelalte. Și așa procedează. Și zice, el ce se fac? 5 plus 7 plus 9 plus 11 și plus 20. Din care scăd? Și tu scad tot ce am de scăzut. Eu scad și pe 6. Eu scad și pe 7, pe 8. Eu scad și pe 10. Da? Și pe 12. Dar am din cine, zice? Am din cine, când am făcut grămadă mare. Tot ce cu plus am adunat de o parte. Și după ce să scad? Ori scad pe rând, ori scad pe 6 mai pe rând, ori zice, adun tot ce ai de scăzut, și scad din totul rezultatul scăderii, adunării ăștia. Însă aici nici măcar necazul ăsta nu ai avut. Da. Deci aici nici măcar necazul ăsta, de a fi pus în situația în care faci operații din ordine în care îți găsesc acestea. Și te-ai fi aflat în situația, zicem, 24 minus 26. Dacă ai fost 24 minus 26, nu poți face scăderea asta. De aceea, la 35 și 24, crește rezerva mea și pe mine fac scăderea. Da. Dar ai avut o chestie, până am 24 minus 2, fac 22 și cu 35. Deci, la lucrurile sistem nu avem voie să greșim. Mă întorc înapoi. Ce crezi că a urmărit autorul predicții ăsta? Ce crezi tu, care a fost intenția lui, ce a testat la noi? Dacă știm să calculăm. Cum se ridică un produs la o putere. Atenție! Deci, aur pe totul la el. Înseamnă fiecare la el. A la el, ori pe la el. Deci așa se ridică un produs. Dacă sunt doi, dacă sunt trei, poate mai bine. Adică, trei, patru, cinci, nu are importanță. Câți factori sunt acolo, nu mă interesează. Dar ca un produs la o putere, înseamnă adică pe fiecare acea putere. Cât de asemenea e valabil asta? A supra B, totul la el, egal și numărătorul și numitorul. A la el, supra B la el. Voi să o fracții, posibil să apară și așa ceva. Deci așa se ridică o fracție la putere, și numărătorul și numitorul. Cum se ridică o putere? O putere la altă putere, adică A la a doua, totul la a treia. Cum ai avut A la 27, totul la a doua. Ce să zici, Măriță? A era 2 ori 3, 2 ori 3, 6, nu la 5-a. Da.
dar nu e cu turnă. Aia e mulțime. Da. Păi, o putem la o altă putere, nu așa am făcut noi 27 la a doua? Da. Ne-am făcut 54. Da. Deci așa se ridică o putere la o altă putere, să adună copii, poate să tu ai ridicat problema așa. Nu-i adunăm? Când zic la a treia, ori la a cincea, atunci face a la opta. Da? A la opta. Atunci, așa se copii v-ați adus și se adună expoziții. Dar nu mecanic. Trebuie să înțelegi că au unii trei ori. Și până o ții cu de cinci ori. Total au unii câte ori, de opt ori. Deci nu mecanic, trebuie înțeles. Am mai explicat asta. Și trebuie concret cum mai multe stau lucrurile acolo. A treia, a la cincea, învățit la a doua. Copiem baza și scădem exponenții, da? Am făcut asta. A la a treia. Deci, pe scurt, a urmărit asta autorul. Cum se ridică un produs la o putere? Cum se ridică o putere la o altă putere? Cum se mulțesc două puteri? Nu? Cum se împart două puteri? Cu aceeași bază. Și cum se... deci cum se împart două puteri, iată, doi la doi, la șapte, cu aceeași bază. Deci aproape toate operațiile. Dar dacă ți-ar fi spus așa, 2 la 3 plus 2 la 5, tot la a doua, cu cine este egal asta? Cu 2 la a 3. Da. Nu, doar dacă e învățire putem să facem. Asta e. Deci la adunare și la scădere nu se face asta. Fiecare parte. Da. Și total greșit să zici 2 la 3, totul la a doua, plus 2 la 5, totul la a doua. Este o mare, mare greșeală. Așa ceva. Doar la părțire și la mulțire. Atât. Asta trebuie să fie foarte clar. Da. Deci la o operație cu puteri, trebuie să știm cum se mulțesc două puteri cu acele bază. Să copii și să adună expoziții. Cum se bat, copii și să scade.